Ceea ce este în lucru acum la Ministerul Muncii este în lucru o nouă lege a pensiilor care își dorește în primul rând să rezolve inechitățile din sistem. Și pe urmă, bineînțeles că trebuie să asigurăm și acele majorări, pentru că pensiile din România, din păcate, încă sunt la un nivel care nu asigură pentru toți seniorii României un nivel de trai corespunzător. Și atunci mai avem mult de lucru aici.